Fie că vorbim despre performanță sau design, există automobile care lasă o impresie și există automobile care durează decenii întregi. Vă vom arăta 10 dintre aceste legende automobilistice care sunt extrem de dificil de uzat în acest video. Este imperativ să nu treceți cu vederea importanța abonării la canalul nostru pentru a rămâne la curent și să treceți direct la primul automobil. Mai întâi, să vorbim despre Audi 80. Când venea vorba de calitate și inovație, Audi 80 din generațiile a 3-a și a 4-a a fost un pionier în industria automobilistică. A fost mult mai mult decât doar un automobil de dimensiuni medii. Statutul mărcii ca producător premium a fost construit de caroseria sa complet galvanizată, care a stabilit noi standarde în rezistența la rugină și a ajutat la modelarea reputației mărcii. Când venea vorba de performanță și fiabilitate, renumitele motoare cu 5 cilindri ofereau o combinație unică în felul său. Acest lucru a fost valabil în special pentru motoarele de 2,3 litri, care erau considerate practic indestructibile și funcționau frecvent pentru mai mult de 500.000 de kilometri. În plus, acest model a reprezentat un pas important pentru Audi, deoarece a permis companiei să se diferențieze de rivalii săi și să se stabilească în categoria de dimensiuni medii. Pentru perioada istorică, interiorul a fost realizat remarcabil de bine. Era necomplicat, dar de durată. O experiență de conducere bine echilibrată, care era combinația perfectă de confort și sportivitate, a fost oferită de tehnologia de direcție și suspensie. În plus, Audi 80 a stabilit noi repere în ceea ce privește siguranța prin introducerea unei serii de progrese tehnologice, cum ar fi sistemul de siguranță Procon 10. În perioada în care rugina era o problemă semnificativă pentru o serie de producători, Audi a oferit o soluție aproape complet lipsită de griji cu acest model. Când venea vorba de meșteșug și durabilitate, Audi 80 era mai mult decât un simplu vehicul. Era o declarație. Chiar și astăzi, modelele care au fost bine întreținute continuă să se bucure de o mare apreciere în rândul entuziaștilor și admiratorilor de youngtimers. Toyota Carina E a fost întruchiparea perfecțiunii funcționale și a fiabilității. A fost exemplul perfect pentru toate aceste calități. Carina E a devenit un simbol în Europa pentru vehicule de lungă durată și cu întreținere redusă, care nu puteau fi uzate nici măcar în condiții extreme. Datorită tehnologiei sale simple și naturii sale de încredere, a fost foarte respectată, în special în țările sărace. Atât motoarele diesel, cât și cele pe benzină, care aveau o capacitate de 2,2 litri, erau considerate eficiente și aproape de nedistrus. Kilometraje semnificative de peste 500.000 de kilometri nu erau neobișnuite atunci când se efectua întreținerea corespunzătoare. Datorită procesului de fabricație meticuloasă care a avut loc în Anglia, caroseria a demonstrat o rezistență excepțională la rugină. Interiorul Carinei. Ea avea materiale de înaltă calitate care au fost capabile să-și mențină farmecul chiar și după mulți ani. Compania Toyota a luat o decizie conștientă de a se feri de gadgeturi superflue și, în schimb, să se bazeze pe tehnologie consacrată. Distanțele lungi se potriveau perfect suspensiei, deoarece era atât confortabilă cât și reactivă. Deși a fost criticată pentru că era plictisitoare, faptul că era atât de simplă a fost poate cel mai bun atu al său. Toyota Carina E exemplifica mantra companiei de a produce automobile construite să dureze o viață. Mercedes-Benz W201. Pentru a intra pe piața automobilelor de dimensiuni medii, Mercedes-Benz a introdus Mercedes-Benz 190, care era denumit intern W201. Nu a durat mult pentru că așa numitul Baby Benz să devină un simbol al calității care nu a făcut niciodată compromisuri. În special modelele diesel și în special cele cu 5 cilindri de 2,5 litri sunt considerate indestructibile. Într-un număr mare de națiuni, aceste modele au fost cele mai populare taxiuri, deoarece acumulau cu ușurință kilometraje de peste 600.000 de kilometri. Mercedes a fost prima companie care a implementat tehnologii moderne de siguranță, inclusiv sisteme de frânare antiblocare și airbag-uri, cu W201. Interiorul era impresionant, cu materiale de înaltă calitate care nu prezentau aproape niciun semn de uzură chiar și după decenii de utilizare. Reglarea suspensiei a oferit confortul care este caracteristic vehiculelor Mercedes-Benz, pe lângă o durabilitate remarcabilă. Prima experiență a multor oameni cu marca Mercedes-Benz a fost cu W201, care era un automobil fiabil, de înaltă calitate și robust. Chiar și în prezent, aceste automobile sunt încă frecvent văzute în uz zilnic. Când venea vorba de clasa de dimensiuni medii, Baby Benz era mai mult decât un simplu vehicul. Era și o nouă mentalitate față de confort și calitate. Porsche 940 și 4. Porsche 940 și 4 a fost mai mult decât un simplu automobil sport. A fost salvarea Porsche în perioade în care economia era într-o poziție teribilă. O gură de aer proaspăt a fost adusă de 940 și 4 într-un moment în care corporația se lupta cu cifre de vânzări în scădere. Ultimii ani de fabricație, începând din 1987, au beneficiat de progrese tehnologice și au oferit o experiență matură în ceea ce privește pachetul complet. Robustețea și funcționarea impecabilă a motorului de 2,5 litri cu 4 cilindri au lăsat o impresie de durată. Nu a fost dificil pentru multe dintre aceste automobile să atingă kilometraje de 300.000 de kilometri sau mai mult. A fost deosebit de durabil datorită caroseriei metalice și protecției excelente împotriva ruginii pe care o oferea. Datorită designului transaxle, 940 și 4 a făcut posibilă obținerea unei distribuții ideale a greutății, ceea ce a dus la o experiență de conducere incomparabilă. Prin introducerea acestui model, Porsche a reușit să intre în lumea mașinilor sport la un preț mai rezonabil. Până în ziua de azi, Porsche 940 și 4 este considerat un sfat de insider pentru fanii care pun mare valoare pe plăcerea de a conduce și accesibilitatea în viața de zi cu zi. Valoarea
creșterea acestui vehicul sportiv pe piața automobilelor istorice este o dovadă a importanței sale în creștere. A fost o mașină sport care nu numai că a salvat Porsche, dar reprezintă și longevitate. Mazda 626, care se află în a treia și a patra generație, este un vehicul cunoscut pentru fiabilitatea și relevanța sa de zi cu zi. A treia generație și-a demonstrat valoarea prin utilizarea unei tehnologii de încredere și a unui design simplu și practic. În special, și-a stabilit durabilitatea funcționând ca taxi în mai multe țări. A patra generație a inclus un design contemporan și a crescut calitatea materialelor, dar a menținut același nivel de fiabilitate ca și predecesorul său. Motoarele pe benzină cu o capacitate de 2,0 litri și variantele diesel sunt renumite pentru kilometrajele lor remarcabile de peste 400.000 de kilometri. În ciuda condițiilor meteorologice dure, caroseriile au reușit să-și mențină starea excelentă, deoarece erau protejate împotriva ruginii. Interiorul a fost impresionant datorită utilizării de materiale de lungă durată și elemente utilitare și practice. Argumentele împotriva sa, cum ar fi designul său rezervat, sunt nesemnificative în comparație cu aplicabilitatea sa în situații cotidiene și durabilitatea sa. Un vehicul neostentativ, dar de încredere. Mazda 620 și 6 a fost un vehicul care a oferit servicii de încredere tuturor tipurilor de șoferi, inclusiv familiilor și celor care conduceau frecvent. A fost mai mult decât o simplă mașină. Lexus LS 400 a reprezentat remarcabila pătrundere a Toyota în clasa de lux. Lexus L S400 a fost un automobil magnific. Mărci deja bine stabilite, cum ar fi Mercedes-Benz și BMW, s-au confruntat cu probleme semnificative ca urmare a introducerii sale pe piață. O combinație aproape ideală de performanță, funcționare lină și fiabilitate a fost oferită de motorul V8 de 4,0 litri instalat în vehicul. Este un testament pentru ingineria remarcabilă a Lexus, faptul că un număr de modele au depășit cu succes borna de 1.000.000 de kilometri fără probleme. În această gamă de preț, interiorul a fost echipat cu materiale de cea mai înaltă calitate și a oferit un nivel de confort care nu a fost egalat de niciun alt spațiu. Deosebit de remarcabilă a fost izolarea fonică aproape perfectă, care a ridicat LS 400 la poziția de navă amiral în ceea ce privește nivelul de confort pe care îl oferă pentru șoferi. Lexus a pus întotdeauna un accent mai mare pe calitate decât pe cantitate, motiv pentru care LS 400 a fost finisat manual de nenumărate ori. Scaunele electrice și aerul condiționat sunt două exemple de inovații tehnologice care continuă să funcționeze în mod fiabil, chiar și după ce au trecut decenii. Fluiditatea revoluționară a fost lăudată de critici, dar absența caracterului a fost atacată din această cauză. Cu toate acestea, tocmai această precizie a fost secretul succesului său comercial. În domeniul automobilelor de lux, LS 400 a stabilit un nou reper și a redefinit conceptul de lux. Acest produs continuă să fie considerat apogeul confortului, fiabilității și excelenței tehnice, chiar și în timpurile moderne. Volkswagen Passat B5 a fost starul modest al pieței automobilelor de dimensiuni medii. Designul, care era necomplicat, dar sofisticat, a atins o coardă sensibilă la oamenii din acea vreme. În special, motorul TDI de 1,9 litri, care prezenta tehnologia pompă-duză, era considerat un maratonist neobosit. Nu este neobișnuit ca acest model să aibă un kilometraj mai mare de 500.000 de kilometri. Caroseria era complet galvanizată, ceea ce oferea o protecție superioară împotriva ruginii și aducea o contribuție substanțială la durabilitatea de durată a produsului. În plus, suspensia a fost deosebit de impresionantă, deoarece a oferit o combinație minunată de confort și stabilitate. În interior, Volkswagen s-a bazat pe materiale care erau necomplicate, dar durabile și chiar și după ani, ele încă dădeau impresia de a fi de mare calitate. Deoarece ofereau un spațiu substanțial de depozitare, Volkswagen Passat era la fel de apreciat de familii și de persoanele care conduceau frecvent. În ciuda faptului că motoarele cu 4 cilindri erau considerate aproape indestructibile, motoarele TDI cu 6 cilindri timpurii au fost ocazional criticate pentru electronica lor complicată și vulnerabilitatea lor la defecțiune. Ca urmare a calității constant ridicate a aprovizionării cu piese de schimb, Passat a devenit un automobil excepțional de ușor de întreținut. Ca însoțitor de încredere în viața de zi cu zi, Volkswagen Passat exemplifică ingineria și rezistența germană. Este un clasic al clasei de mijloc care continuă să convingă pe autostrăzile de astăzi. Când vine vorba de subiectul longevității, Volvo 940 este răspunsul pe care scandinavii l-au oferit. A stabilit noi repere pentru fiabilitate cu motorul său, cu 4 cilindri de 2,3 litri. Kilometraje de peste 600.000 de kilometri nu sunt neobișnuite pentru vehiculele care au fost întreținute în mod regulat. Un indicator notabil al durabilității Volvo este faptul că a fost utilizat ca taxi și vehicul de poliție în Scandinavia, unde a avut un nivel deosebit de ridicat de popularitate. Pe lângă faptul că a oferit o protecție superioară împotriva ruginii, caroseria mare a oferit și un nivel ridicat de siguranță. Interiorul era necomplicat, dar eficient și a impresionat prin utilizarea materialelor de lungă durată. De asemenea, este demn de remarcat faptul că 940 are un spațiu considerabil, ceea ce îl face un vehicul perfect pentru familii. Atât întreținerea, cât și reparațiile au devenit semnificativ mai puțin dificile ca urmare a tehnologiei simple, ceea ce l-a făcut, de asemenea, fascinant pentru mecanicii amatori. Tocmai acest limbaj de design a dat Volvo-ului personalitatea sa, în ciuda faptului că forma unghiulară a fost criticată de comentatori. Faptul că a fost construit într-un mod stabil a contribuit la popularitatea sa enormă în rândul proprietarilor de rulote. Un exemplu excelent de inginerie suedeză, Volvo 940, este un vehicul care nu este doar sigur și fiabil, ci și construit pentru a dura pentru totdeauna. Chiar și în ziua de azi,
azi, Honda Legend continuă să fie considerată un erou subestimat printre cei din clasa superioară. Kilometrajul excepțional și funcționarea mătăsoasă sunt două dintre multele motive pentru care motorul V6 de 3,5 litri este atât de impresionant. Kilometraje de peste 500.000 de kilometri nu sunt neobișnuite atunci când se efectuează întreținerea de rutină. Prin combinația de inginerie japoneză și confort exquizit, Honda a stabilit noi repere pentru fiabilitate în industria automobilelor. O caracteristică deosebit de remarcabilă a fost echipamentul de înaltă calitate, care includea scaune din piele, inserții din lemn și inovații de ultimă oră, cum ar fi sistemul de tracțiune integrală, care era extrem de rar la acea vreme. Honda rămâne ușor de întreținut și oferă un nivel ridicat de practicitate de zi cu zi, în ciuda faptului că oferă un nivel ridicat de confort. Honda poate fi considerată o mașină potrivită pentru călătorii pe distanțe lungi, datorită interiorului său spațios, care oferă spațiu amplu. Faptul că Honda își distribuie produsele în întreaga lume a făcut ca piesele de schimb să fie ușor accesibile. În cazul în care a existat vreo critică, aceasta a fost direcționată către designul rezervat, care, pe de altă parte, a fost definit prin minimalism. Honda a fost o opțiune fiabilă și confortabilă, care ar putea fi considerată ca o alternativă la producătorii premium de top din Germania. O Honda este o alegere bună pentru oamenii care vor să experimenteze luxul, fără a avea de ce să-și facă griji. După aceea, Audi 100 este următoarea legendă. Aerodinamica și eficiența consumului de combustibil au fost două domenii în care Audi 103 a fost un vehicul pionier. Datorită designului său progresist, a stabilit noi repere pentru categoria de dimensiuni medii. Datorită faptului că a fost complet galvanizat în 1988, a fost aproape complet rezistent la rugină. Una dintre cele mai cunoscute caracteristici ale legendarilor motoare cu 5 cilindri a fost durata lor de viață excepțional de lungă. Un număr bun dintre aceste motoare au funcționat fără probleme pentru mai mult de 600.000 de kilometri. Nu numai că designul aerodinamic garanta o utilizare redusă, dar a dat și produsului un aspect contemporan. Așa cum este caracteristic vehiculelor Audi, interiorul era necomplicat, dar de o calitate excepțional de înaltă. Noi cerințe pentru siguranța vehiculelor au fost stabilite ca urmare a progreselor tehnologice, cum ar fi sistemul de siguranță Procon 10. La momentul lansării sale, Audi 100 era un vehicul foarte confortabil și oferea o cantitate generoasă de spațiu atât pentru pasageri cât și pentru bunurile lor. Designul său a fost criticat de unii pentru că era prea sobru, dar tocmai această reținere îi conferă un aspect clasic unic care este încă popular astăzi. Cu 100 C3, Audi a demonstrat că longevitatea și confortul nu sunt incompatibile una cu cealaltă. Acest model continuă să aibă o urmare devotată chiar și în prezent.